Prieteni și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți că m-am luat caietul ăsta vechi meu de rețete. Vreau să fac niște cornuri, dar să fac cum am avut eu rețeta mea în caiet, rețeta mea veche. Deci avem nevoie de 750 de grame de făină, o lingură de zahăr, o linguriță de făină, 250 de ml de lapte călduț, 2 pliculețe de drojdie proaspătă sau puneți 40 de drojdie uscată sau 40 de grame drojdie proaspătă și 100 de ml de ulei. Deci asta e toată rețeta. Laptele eu l-am călduț, l-am făcut călduț, pun o lingură de zahăr. Căutați așa să nu fie fierbinte, numai bunii pentru pâine să fie așa. Cum facem apa de pâine, așa să fie și... Știam eu ceva din cap, așa, dar zic mai bine mă uit să fiu sigură. Mă uit în caiet. Haideți că nu mai am nevoie de caiet. Așa, dizolvăm drojdia. Dacă nu vreți să faceți cu ulei, puneți 150 de grame de unt în loc de 100 de ml de ulei. Deci puteți și așa să faceți. Așa. Turnăm peste făină. Acum pregătim și cei 100 de ml de ulei. Așa. Și lingurița de sare. Deci astea sunt, uitați cam așa. Deci sunt cornuri sărate. Dacă nu vreți să faceți cornuri sărate, faceți dulci, atunci nu e bine asta. Atunci puneți mai mult, mai puțină sare. Dar totuși sare vă trebuie. Amestecăm acum laptele cu drojdia. Simple. Eu o să le umplu cu brânză, cașcaval, deci așa o să le umplu. O să le fac. Începem să punem și uleiul. Ca să avem, să nu forțăm macina, ca să avem umiditate. E o rețetă atât de simplă. Acum depinde și de făină. Eu mai trebuie să pun un pic de apă. Că nu-i de umiditatea făinii, știți? Vă arăt eu cum trebuie să arate aluatul. Haideți să vă arăt. Uitați, aluatul e gata. Îl luăm de pe... Așa. Acum dăm mixerul la o parte. O să-l golesc eu aici pe masă ca să pot să-i dau o formă. Deci eu pot să vă spun că am mai pus 50 de ml de apă. Acum dumneavoastră puneți cantitățile care vi le-am spus înainte cu laptele și după aia vedeți. Dacă mai vă trebuie,
Eu v-am zis asta și de asta. De făină cât e de uscată. Nu ne trebuie ouă, nu ne trebuie nimic analuat. Atât. Uitați ce fain arată aluat. Vezi? Super fain. Deci el nu mai se prinde de mâini. Eu acum pun aici puțin ulei ca să nu se prindă de fundul. Așa oasă. Așa. Îi pun capacul. Îl pun într-un sac din ăsta de nylon ca să îmi crească mai bine. Și lăsăm o oră la dospit. Ok, eu o să las la aici, la temperatura camerei, care are timp să crească. Și o să vă arăt după aia. O să revin și o să vă arăt după aia. Haideți să vă arăt. Eu am lăsat cam 3 sfert de oră. Nu îl las mai mult. Așa. M-am uitat la el. Uitați, a crescut foarte bine. N-am pentru ce să-l las mai mult. Îl golim aici jos, pe masă. Aluatul e foarte fain. Și facem cornurile. Acum eu cred că o să le împart în două, ca să am loc să întind, știți? Așa. Ca să am eu loc să întind. Și ăsta rămâne și îl întind. Puneți făină, deci lucrați cu făină pe masă. Nu-l mai frământați, numai așa la platizați puțin. Că după aia le lăsăm la dospit mai încă și de-aia am zis că las numai jumătate de oră, 3 sfert de oră. Acum aveți timp. Dacă doriți puteți să le lăsați mai mult. Dacă nu aveți timp să vă ocupați de el, nu are nimic. Cu cât stă mai mult la crescut, cu atât e mai bun. Încercăm să întindem așa cât putem. Vreau să fie aici la capete. Nu le facem nici mari, nici mici. Acum vedem. Așa. Aici nu mai trebuie întins. Puțin. Atât. Așa. Acum eu încerc să le tai. Tăiem o dată în cruce. Și după aia le tăiem cât de mari dorim. Acum eu poate le fac un pic mai mari, că sunt cornuri, nu sunt cornulețe. Și poate nu le fac egale. Dumneavoastră, dacă vreți, măsurați. Aici m-am dus cu unul prea mult. Hai să vedem la umplutură. Eu am aici mozzarella din asta. Eu cu din asta vreau să le fac. Pentru că nu e așa sărată. Și de aia am vrut cu mozzarella să le fac. Trebuie să o spăl un pic, a fost așa în pungă și mai bine mie îmi place să o spăl un pic și să o tamponez așa. Așa. Și am și cașcaval din ăsta felii, care n-are rost să îl mai las,
Că el nu face și atunci nu-i păcat să... Mă trebuie să-l desfac, are hârtiile între. Și mai are în congelator dacă îi mai trebuie, dar să nu rămână ăsta așa, că după aia să uscă și ce face? Îl aruncă. Și de aia am zis că fac cu... Am și din ăla ras, dar am zis dacă am astea, pun cu din astea. Asta e super cașcavalul, că se dezlipește, că altfel dacă nu s-ar fi dezlipit astea veci. Mai ales dacă cum îl pun eu în congelator și după aia îl dezgheț. Eu nu cumpăr mai mult totdeauna și îl pun în congelator și îl las. Scot numai câte un pachet cât îmi trebuie. Atât. Așa. Și acum tăiați dimensiunile care le doriți. Eu mă aleg așa să pun câte una peste alta, știți? Uite, unde sunt mai mici, pun mai mică. Umplutura e la alegere. Deci aia puteți să folosiți ce doriți. Ce vă place. Aveți brânză sărată, faceți cu brânză sărată. Eu am zis că fac cu cașcaval și mozzarella, că astea nu sunt așa de sărate și de aia să meargă. Uite, asta numai bine mi-a ajuns la... Și mozzarella o să pun la celălalt. Deci și la mozzarella, iar la fel. Faceți așa o bucată. Așa, acum noi tragem așa spre noi. Puțin. O să vă arăt eu. Hai să-mi iau aici ca să am loc. Să-mi aduc tava. Eu aici nu mai pun hârtie că am foaie de copt din aia care se spală. Și îl faceți tot așa când îl împachetați, îl trageți spre dumneavoastră, știți? Eu îmi lipesc colțurile, pe mine înviază colțurile alea dacă se uscă. Și atunci le bag înăuntru. Vedeți? Asta. Și puteți să le umpleți, v-am zis, dacă vreți să le faceți dulci. Puteți să puneți mai puțină sare. Și dacă le faceți sărate, atunci e ok. Deci adică să fie mai sărate, nu sărate, că nu facem sărățele. Dacă nu stă aluatul pe masă, îl țineți cu mâna și trageți. Acum nu îl tragem de tot, dar cât de cât. Opa, uite, aici am una goală. Bine, mozzarella oricum o să lase mai zeamă, cred că. Că după aia m-am gândit că mai bine scoteam din asta rasă și puneam, dar acum... Vezi că el se lipește de masă și atunci puteți să trageți ca să vă iasă așa faine. Ce fain a ieșit asta. Eu o să vă arăt cât iasă. La final o să le ungem cu ou. Cred
că le-am pus-o prea dese, că normal 2 tăvi trebuie să-mi iasă așa, ca să nu se lipească ele între ele. La final o să le un cu ou, că să primească culoare frumoasă. Așa. Ce mai avem 2? Una. Rețeta asta e din Germania. Ei, uitați, vedeți cum arată? Ce bine arată. M-am zis, astea trebuie le întindeți ca să fie multe foi, cum ar fi. Ok, eu acum le acopăr și le mai las la dospit. Le mai las la dospit. O să revin, o să fac eu celelalte și o să vă arăt. Haideți să vă arăt, eu acum le pun un ou întreg. Deci nu pun numai gălbenuș sau... O să pun puțină sare aici, ca să fie puțin sărat. Uitați, așa au ieșit și astea la alte, le-am făcut astea puțin mai micuțe. Dar nu știu de ce, nu mă întrebați de ce, că nu știu să vă spun. De ce mi le-am făcut mai mici. Așa, acum le un cu ou. Vezi că n-am ou de casă acum și nu e așa galben. Dar nu contează. O să fac și acolo, că acolo trebuie să fac. Eu astea mi-au mie pe drum și îi las la Costel mai. Acum mâine dimineață o să-i dau și la Uma din astea la cafea. Că nu știu ce am pe acolo și până mi intru în pită. Am înțeles că și acolo a plouat mult. Da? Bine că acolo a plouat. Și aici astăzi când să plec, atunci plouă și frig. Adică mâine plec, dar vorbesc așa. Apa. Așa le ungem puțin. Le ungem și pe asta la alte. Că atunci nu mai trebuie acoperite. Dacă sunt unse, nu mai trebuie să... Uite, astea deja s-au umflat. Și o să pun niște sare din aia de Himalaya deasupra. O să macin. Și o să pun și chimion. Nu pun susan că... Nu că nu am, că am susan. Dar îmi place mai mult astea așa cu brânză, cu chimion. Și să vă spun de ce, pentru că îi dau și la prietena mea și fiică să nu mănâncă susan. Și atunci zic, lasă că mai bine nu pun, fac astea așa simple, numai cu... Chimion mănâncă, dar susan, adică mănâncă, dar nu îi place. Și am zis, lasă că fac să fie bine pentru toată lumea.
Na, gata. Acum arad eu puțină sare. Asta e din aia mare și rămâne așa pe ea. Asta mai mult am luat-o când făceam covrigii ăia cu sare deasupra. N-am mai făcut din aia, nici din aia de mult. Iarna fac mai multe din astea dospite, să știți că na, stau în casă, nu lucru afară și am timp să le fac. Acum punem chimionul. Iar l-am în cutia asta fantomă. Așa. Și de acum putem să dăm drumul la cuptor. Pe prima tavă putem să... Cam un sfert de oră o lăsați așa la dospit. Și acum eu o să dau, pregătesc cuptorul la 180 de grade. Dacă aveți ventilație, cu ventilație, dacă nu, fără ventilație, e tot bun. Ok, sper să vă placă rețeta. O să revin eu după ce scoate. Și uitați, prieteni, așa arată cornurile. Acum v-am zis că astea cu mozzarella ies. Adică, dacă e mai apoasă, dar nu contează. Acum le las un pic să răcească și o să vă rup unul să vă arăt cum arată interior. O să revin. Na, și haideți, prieteni, să vă arăt cornurile. Deci așa, atâtea au ieșit. Bine, vă trei, o mânca soțul, că nu s-a putut abține. Așa calde. Uitați cum au ieșit cu gaură. Deci aluatul e super. Exterior e crocant și interior e moale. Deci, uitați ce fain ies. Și cu sarea deasupra și chimionul delicioase. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!